Dacă reușești în New York, poți avea succes oriunde. Este o vorbă a americanilor despre orașul în care fiecare domeniu s-a dezvoltat într-o concurență acerbă. Doi români au trecut oceanul pentru a reprezenta țara noastră la un festival de dans contemporan, o modalitate de promovare externă mai puțin folosită, dar tot mai mult de succes. European Dream, visul european, a adunat la New York crema tinerilor dansatori de pe bătrânul continent. Un festival și ateliere de lucru adresate unui public fie foarte avizat, fie deschis experimentelor culturale. New Yorkul are din belșug oameni și din prima categorie și din cealaltă. Mihai Mihalcea și Eduard Gabia au reprezentat România la festivalul de 2 săptămâni, ajutați de Institutul Cultural din New York. Pentru mine, ca artist român, de exemplu, e prima dată când am o colaborare atât de bună cu instituțiile din autoritățile române din străinătate. Am avut o primire foarte bună. Din 2000 încoace, foarte mulți dansatori și coreografi români au fost prezenți constant pe scene internaționale. Și lucrul ăsta a fost marcat, dacă vrei, de New York Times, care a nominalizat Bucureștiul ca fiind una dintre cele mai importante destinații în privința dansului contemporan din Europa. Participarea lui Mihalcea la atelierele de lucru și spectacolul lui Gabia, intitulat Prezența mea, o dovadă a timpului, a fost semnalată de marele cotidian New York Times, care pentru majoritatea cititorilor săi este mai mult decât o sursă de informații, e un ghid de viață. Asta a făcut poate ca sala de spectacole să fie tixită în fiecare seară. Cei care vor să rămână cu gura căscată sau să se scarpine în cap după un spectacol de coreografie contemporană nu trebuie să treacă oceanul. Centrul de dans, condus de Mihai Mihalcea, este un etaj mai jos față de lăptăria lui Enache de la Teatrul Național din București. La New York însă, dansul contemporan românesc e o treaptă mai sus. Pentru jurnal, Mihai Constantin, TVR.